Dragilor, știu că vă plac festivitățile. De ce? Pentru că și mie îmi plac. Dar pentru o petrecere bună avem nevoie și de o mâncare foarte bună, specială, îi zic eu așa. Pentru astăzi v-am pregătit un mușchi Wellington. Da, știu, sună pretențios și pare greu. Dar nu este deloc greu, pentru că l-am adus alături de mine pe Jakob Hausmann, care va simplifica și va face rețeta să vă fie ușor de făcut și acasă. Jakob, te salut, bine ai venit! Bună ziua, Cristian, mulțumesc pentru invitat. Ce poți să ne spui despre preparatul de astăzi? Filet Wellington, it's a classic dish. I think even the Queen 100 years ago eat this filet Wellington. But each of the cook make his own life, his own idea. And I will try now with you together a classic how we make in my home with my family. What you need? You need a good piece of meat, you need mushrooms, you need onion, you need a bacon, you need a mustard. You can mix this. I use a little pate of veal because to give me the aroma with the mustard together, to give me a shift. Foarte frumos ai spus, dar vreau să mă întorc la ingredientul de bază, să zic așa, al acestui preparat, și anume carnea de vită. Cât de importantă este carnea de vită și cât de importantă este alegerea unei bucăți bune de carne de vită? Okay, carne de vita este, without words, how much possibility you have. It's coming from the whole world. Depends on the test, because each of the meat have another test. Important it's the quality, important it's the time how it's relaxed the meat, and it's important also it's your test. We have here a simple meat what is coming from Argentina, the part, and for the filet Wellington you use the middle part of the filet. Cum crezi tu că e mai bine să gătim carnea de vită? Meat is a muscle. How much more stress I make, how much strong he will be. How much soft I make, or easy I make, how much tender line is, how tasty it's, aromatized. Se relaxează. Correctly, this is the situation. For this is important when I work, doesn't matter, in sous vide, in the oven, on the grill, after when it's finished, I give him the time to relax. Because in this moment the suc can go. Acel suc intră înapoi în fibre. Și acum, pentru că tot avem o bucată bună de carne de vită, ce legume îi punem lângă? Ce garnitură îi facem? The best is this what is seasonal. When it's in the season, in the winter time, I use cabbage, oarza, I use sfecle roșii. Sfecle roșii, da. When it's in the springtime, I use like liurda, berlau, spinach, yes. Things like this. The side dish, for me, it's all the time in the time of the season part. Even when you take a brass, lick, and you put them in the butter inside, and you ruminate them, and you little cheese. It's a very nice side dish. For me, the side dish is when I eat a good piece of meat. Not so important. I like really to eat a good piece. Dragii mei, înainte să ne apucăm de gătit, dați like la canalul nostru de YouTube pentru și mai multe rețete prezentate de șefii noștri inspirați. Jakob, ne apucăm de treabă? Da, eu sunt deschis. I'm open for everything. Ce facem? We will make a tradition meal. What it's a name filet Wellington. It's coming from the English part because the English people like the filet, the mușculeți, in a rose color, red color. And for this filet Wellington, it's the perfect presentation, and it's for each of the celebration. For me, the best meal. Superb. Ce gătim prima dată? First, you have to make the meal. You have to clean the meal, to take the scotch, all the things right, because you use just the middle part of the filet, but it's nice round. This you aromatize with some salt. You put in the pan inside because you give him the form. After you put them in folie and you put back in the frigidaire. This is the first part. Să se relaxeze puțin. Yes, and to keep me a little the form in the way. So the second is I cut onions a lot, and I will cry. And I cut the mushrooms. You can use mushrooms in the white one or in the brown one. What is even the test? Because this is for me like the farce, the butt, the bed of the meat.
This I will cut it small. I will put the onion with butter. I will put the mushrooms inside. I will cook them until all this liquid is out. I will put them back in the frigidaire to cool down. For the Vita Wellington, please take the time. When you make this with onion and with mushrooms, make them dry, because this gives you that advantage to the finish of a good quality. For the telespectator in home, when the onions are very cold, etheric oil is not jumping up. In this moment you don't cry so much. This means we will make clean the onion, we put in the frigidaire and after we cut them fine and we don't cry so much. Eu zis, dragilor, un secret, să nu mai plângeți în bucătărie, după ceapă, bineînțeles. We have a side dish. This we make some morcovi. We have some baby carrots because it's in a trend inside to have small morcoves because they are very strong and aromatized. We will make them with a little soup. We put them in butter with a little sugar. That will be the side dish of the Vita Wellington. Foarte simplu, aproape că ei se fac singuri. Deci nu prea mult de lucru. No. The situation is the Vita Wellington have everything inside what you need on a plate. With the feuilletage, also with the alouette, you have the situation, this is like the side dish, like rice, like kartoffel, it's already. We have the mushrooms inside, but it's a kind of vegetables inside. We have the bacon, we have the meat. It's a complete menu. We put just a mirror of a good sauce, what we make with red wine and with some soup. We make a reduction in the professional way with butter and flowers. And after we put like a mirror and on top, when we have luck, with nice rose, with a nice red color, the Vita Wellington. On the left side, it's your job, we put some carrots. Yeah. And this will be our meal. Spune-mi, te rog, cât timp îl lăsăm la cuptor? Cât trebuie să-l coacem? The oven will be on 106 degrees, 107 degrees to make the color of the alouette, of the feuilletage. And for the filet, we need approximately 35-40 minutes. We will make a temperature in the middle of 40-45 degrees maximum. Why? Because we have some mushrooms, some bacon and some herbs inside, what keep me the temperature a long time high. We take after 35-40 minutes, we take the Vita Wellington out and we let him relax another 10-15 minutes. And in this time, the filet will be finished. Special preparatul, dar zic că specială să fie și băutura lângă el. Ce crezi tu că ar trebui să punem lângă o așa bucată de carne de vită gătită și cu dragoste și cu o garnitură de morcovi special aromatizată cu unt? Un vin, un prosecco, ce crezi că se potrivește? For me, in this kind of meal, it's a red wine. We have Feteasca Neagra. It's a Romanian wine, a lovely wine. Sergiu, Jakob a zis Feteasca Neagră și sunt întru totul de acord cu el. Tu ce părere ai? Dar voi, dragilor, mai departe, dați like, subscribe și share rețetelor noastre și, de ce nu, lăsați-ne comentarii cu ce alte rețete vreți să vă mai prezentăm noi. Muschi de Wellington este într-adevăr un preparat pretențios, dar gătit de Jakob Hausmann devine un preparat spectaculos. Și dacă este un preparat spectaculos, m-am gândit să-i dau un vin prietenos. Ei bine, Feteasca Neagră este răspunsul meu. Pruna uscată e o semnătură care apare în feteasca neagră și în cazul acesta chiar avem o fetească neaușă, clasică, de dealul mare, o fetească care știe să-și exprime foarte bine valorile nu doar prin prune uscate, mai vin pe acolo o pleiadă de fructe de pădure și totul foarte bine echilibrat cu un alcool destul de ridicat. Și aceasta este foarte important pentru că înțelegem echilibrul dintre vin și preparat, dintre vin și până la urmă consumator. Să nu uităm că orice s-ar întâmpla, oricât de spectaculos ar fi preparat și oricât de bun ar fi vinul, acesta din urmă se bea cu moderație. Sante!